dimineața și bine ați venit în acest spațiu de sinceritate și conexiune reală. Numele meu este Adela Bulai, sunt coach și trainer specializat pe autenticitate, iar misiunea mea este să-i sprijin pe experții în învățare și dezvoltare personală, în transformare, să-și descopere valoarea, să-și depășească blocajele și să își regăsească sau reconstruiască autenticitatea în așa fel încât să-și poată construi un business în care se regăsește pe deplin. Acest live este pentru tine dacă ești la început de drum, ca soloprenor care activează ca coach, trainer, consilier, psihoterapeut sau facilitator și simți că provocările personale, cum ar fi, de exemplu, teama de expunere sau perfecționismul sau comparația, te opresc din a-ți trăi misiunea. Dincolo de aparențe, autentic este mai mult decât un titlu și este o invitație la o conversație reală, chiar și cu filtre, despre cine suntem noi cu adevărat, dincolo de rolurile și măștile pe care le purtăm. Este un spațiu unde vulnerabilitatea este prezentă, iar adevărul personal devine tocmai punte spre relații și business-uri autentice și conexiuni reale. Astăzi ne deschidem să ne uităm cu sinceritate la noi, la experiența noastră, la călătoria prin care am trecut, să ne dăm voie să fim oameni înainte de toate și poate să ne inspirăm unii de la ceilalți sau unii pe ceilalți, în așa fel încât să putem să continuăm drumul autentici. Dincolo de aparențe, autentic este despre curajul de a te arăta așa cum ești, despre vulnerabilitate, adevăr personal și conexiuni reale. În dimineața aceasta pe Roxana Florența. Ia să vedem. Așteptăm imediat să se creeze conexiunea. Bună dimineața! Bună dimineața! Ce faci? Bine! Abia așteptam întâlnirea de astăzi. Și eu la fel, din mai multe puncte de vedere. Eu cu Roxana ne-am cunoscut într-o comunitate și de acolo am început să construim ceva frumos împreună, care sperăm noi să dăinuie și să țină cât mai mult și să ajută cât mai mulți oameni, și anume webinarul, proiectul Emoții în Dialog. Mă bucur tare mult că ești alături de noi astăzi și că mi-ai acceptat invitația. Mulțumesc și eu pentru invitație. Cu mare, mare drag. Așa, pentru cine nu te cunoaște, te invit să ne spui câteva vorbe despre tine, cine ești și ce faci, cu ce te ocupi sau cum îți place ție să te prezinți. Păi, în primul rând, m-aș descrie ca un organizator de evenimente, pentru că natura mea asta sunt. Îmi place foarte mult să planific, să fac strategie și în același timp sunt și facilitator, facilitez ateliere de atingere conștientă și îmi place să-i ajut foarte mult pe oameni să învețe despre emoțiile lor și să își accepte aceste emoții. Și fac asta prin evenimentele pe care le organizez, pentru că totul merge în direcția de emoții. Eu, fiind foarte în contact cu emoțiile mele, vreau să-i ajut și pe oameni în această direcție și în același timp ce este foarte important pentru mine e chestia asta: cum construiești relații mature și sănătoase, să înțeleg și pentru mine și să-i ajut și pe alții să descopere treaba asta, cât de importante sunt relațiile mature. Ce înseamnă, uite că ai adus în discuție, și ce înseamnă pentru tine o relație matură? Păi, o relație matură este... Adică sunt câteva elemente care, dacă sunt acolo, să zicem că bifează treaba asta. De exemplu, o comunicare asertivă, categoric trebuie să fie prezentă. Felul în care eu aleg să îmi exprim, de zicem, într-un conflict, da? Cum aleg eu să-mi exprim supărarea, dacă mă duc acuzator împotriva celuilalt, uite, ai făcut asta, uite ce ai greșit, uite, dar mai degrabă să zic, uite cum am simțit eu și să-i lași lui spațiu. Și tu cum te-ai simțit?
Pentru că conflictul s-a născut între doi oameni, nu doar unul a greșit. Și nu e vorba de cine greșește, ci este mai degrabă cum am simțit eu, cum te-ai simțit tu și hai să vedem care este elementul comun. Și deci, unul dintre elementele unei relații mature, să zic așa, este tocmai comunicarea asertivă, exact cum spuneai tu, și să devenim conștienți, să fim conștienți de faptul că ambele persoane contribuie la acel conflict, nu doar una singură este de vină și că să ne acordăm acest spațiu în care să putem să conștientizăm acest lucru. Și cred că ce aș spune și ce îmi vine natural și firesc să spun aici este că pentru asta și optez, militez și eu pentru acest lucru, este necesar să învățăm ce înseamnă să ne ținem spațiu. Pentru că, uite, de exemplu, eu am crescut neștiind să fac lucrul respectiv. Și poate de foarte multe ori, până să învăț să țin spațiu sau asta, eram intruzivă. Și nu-mi dădeam seama ce se întâmplă. Ce înseamnă pentru tine acest spațiu, să zic așa? Păi, adevărul este că și pentru mine a fost foarte greu să învăț treaba asta și rezonez cu ce ai zis tu și încă exersez și eu acest mușchi, să zic așa, dar să ții spațiu, păi, e fix chestia asta, foarte important, simt că este să nu reacționăm pe emoții, de exemplu. Să stăm un pic cu ele, să lăsăm și pentru noi, înăuntru nostru, să lăsăm spațiu înainte să existe reacție. Dacă putem să le gândim pe celălalt și putem să afectăm relația din doar reacția așa de moment. Și este foarte important să avem spațiu și pentru celălalt, să aibă și el posibilitatea să reflecteze, dar și pentru noi înșine. Și asta este foarte important de ambele părți și întotdeauna este un transfer, practic. Este un schimb, pentru că nu este important doar celălalt să se simtă auzit, este important ca ambii membri să se simtă auziți și văzuți și înțeleși. Dar de asta relațiile încă sunt un pic cam complexe, pentru că este greu ca doi oameni să fie la același nivel de conștientizare. Și lucrăm cu ce avem, adică încercăm cât mai bine posibil. Da, că nu avem cum toți să fim la același nivel. Unii oameni vor ști mai multe lucruri, vor fi mai stăpâni pe sine, vor fi mai asumați, că și asta cu asumarea este un mare lucru care este foarte greu de făcut. Adică eu simt că, de exemplu, partea asta de asumarea greșelilor, când greșeala este reală, da? Simt că rușinea ne ține foarte mult în urmă să nu zicem îmi pare rău sau am greșit sau uite cum aș fi putut să fac diferit. Că asta este cel mai important, cum aș fi putut să fac diferit. Și asta este o formă de asumare. Și care, uite, exact construim așa frumos din discuția noastră, condimentează, adică de fapt e un alt element și aspect dintr-o relație matură și sănătoasă. Ca ambele persoane să-și dea seama și să conștientizeze că e necesar să treci prin rușine și să-ți poți recunoaște greșeala. Și legat de aspectul ăsta, pentru mine cuvântul greșeală a avut de-a lungul anilor a avut o încărcătură emoțională în spate foarte puternică și foarte mare și nici nu mă puteam apropia de cuvânt să-l rostesc, știi, parcă zici boogeyman, era bau. Și observ acum, știi, pe măsură ce tot s-a eliberat încărcătura emoțională și s-a transformat, s-a alchimizat, devine mult mai simplu și mai ușor, parcă nici nu mai are niciun fel de conotație și ajunsesem la un moment dat chiar în punctul să stau să mă gândesc, ok, dar ce mai înseamnă greșeală? Că nu mai știam ce înseamnă de fapt cu adevărat asta. Ce interesant! Da. Mă întorc puțin la ce spuneai tu la început și anume că tu ai spus că ești în contact cu emoțiile tale și tocmai asta te-a determinat pe tine să ajungi să faci acel spațiu la care am participat și eu și e foarte frumos, cu atingere conștientă, la care tot la fel un alt spațiu pe care tu l-ai creat este
aceste emoții în dialog pe care îl co-creăm împreună. Mai este proiectul Educație Emoțională, care el în sine e de o amploare foarte mare și anul acesta, n-a trecut anul, nu? Anul acesta s-a desfășurat și pentru tine asta a fost un proiect foarte, foarte mare, la care au participat foarte mulți specialiști. Exact. A fost pentru tine să construiești Acest eveniment? Păi, a fost destul de provocator în sensul că tocmai că era foarte mare și erau foarte multe elemente care intrau și eu ca organizator m-am ocupat de toată partea asta de organizare, dar în același timp am văzut din partea participanților și înainte de eveniment, dar și în timpul evenimentului, câtă nevoie este de treaba asta și câte mesaje am primit de la oameni, că se simt confortabil, nu confortabil, dar se simt bucuroși că există un astfel de spațiu în care doar punem focus pe emoții. Nu mai intrăm pe alte zone din dezvoltare personală și totul merge în direcția de emoții. Pentru că oamenii sunt destul de confuzi în direcția asta. Adică ce fac cu furia, ce fac cu asta, cum gestionez și au nevoie tocmai de la specialiști. Că specialiștii au această cunoștință și ei denotă încredere că pot să dea informații și să învețe pe alții. Și atunci participanții s-au simțit bine cu treaba asta că avem aici un loc în care putem să învățăm despre emoții și o facem și în modul corect de la acești profesioniști. El a durat evenimentul o lună de zile și știu că am făcut și eu parte din acest proiect minunat și chiar a fost fantastic și o spun asta cu adevărat și mi-aduc aminte din experiența mea că pentru mine și am realizat a fost mult mai importantă călătoria de a ajunge la acel workshop, să susțin workshop-ul, deci călătoria de a ajunge la a susține workshop-ul decât workshop-ul în sine. Și workshop-ul în sine a contat, bineînțeles, însă raportat așa la timp, la cele 3 luni de pregătire pentru momentul respectiv, față de cele 2 ore cât a durat workshop-ul și știu că mie personal mi-a adus foarte multe lecții această călătorie, însă sunt curioasă ție ce lecții ți-a adus, mai ales, uite, lăsând aici și ca bună practică pentru acei soloprenori care și ei, ca și tine, se ocupă de organizare sau abia acum învață, știi, de cum să facă lucrurile astea. Ce ai putea să le spui, să le lași aici? Păi, din lecțiile pe care eu simt că le-am învățat, ar fi să existe o balanță între viața personală și viața profesională, pentru că chiar dacă unele lucruri par foarte importante, este necesar să ne dăm seama că și noi suntem importanți în același timp și nu putem să ne lăsăm deoparte pentru lucrurile profesionale. Trebuie să existe o balanță. La fel și cum ziceam mai devreme de relații, da? Este foarte important să nu ne neglijăm relațiile, pentru că proiectul este momentan. Dacă se taie proiectul, dacă avem toate relațiile disfuncționale, nu o să ne fie bine. Dacă ne-am focusat prea mult pe acela. Dar asta a fost o lecție foarte mare pentru mine. Și, bine, acum din procesul efectiv de organizare a evenimentului, pe partea tehnică, clar, am învățat foarte multe, direcția de marketing și așa mai departe. Știi? Dar nu cred că la asta te referi în întrebare. Asta, inclusiv la asta, dacă vrei să împărtășești, pentru că acest live, cum spuneam și la început, este și o resursă și o sursă de inspirație pentru soloprenorii care, la fel ca și tine, știi, activează poate în același domeniu. Asta, bineînțeles, în împărtășirea cât îți dorești tu și te simți și vrei să faci asta. Păi, o altă lecție pe care eu am învățat-o din organizarea acestui eveniment este cât de mare nevoie este de astfel de evenimente legate de emoții. Mi-am dat seama din ce în ce mai mult în timp ce lucram la el, tocmai pentru că am zis că oamenii mă contactau și veneau spre mine. Mi-am dat seama cât de mare nevoie este, adică chiar și webinarul Emoții în dialog și orice context în care putem să vorbim deschis despre emoții, fără judecată, fără să ne blamăm că tu simți asta, că de ce simți asta. Nu, să învățăm efectiv ce se întâmplă noi, cum gestionăm treaba asta, ce
putem să aplicăm, cum integrăm învățăturile pe care le avem. Că una este să înveți mental și alta este chiar să integrezi în tine și să aplici în viața de zi cu zi cu ușurință. Că practic asta înseamnă integrare. Să nu mai existe forțarea aia, să rămâi mereu conștient, să faci alegerile astea și să înceapă să curgă natural, să fie parte din stilul nostru de viață. Uite, aș vrea să mă îndrept așa din nou către emoții, că discutăm despre ele și ăsta este subiectul de legătură, ca să zic așa, și aș vrea să te întreb ce înseamnă pentru tine emoțiile. Ce sunt ele, de fapt, pentru tine? Nu o definiție ca la carte, ci o definiție personală. Ok. Pentru mine, păi, ideea este că eu întotdeauna am fost foarte în contact cu emoțiile mele. Adică de când eram copil mic, mereu simțeam extraordinar de puternic emoțiile și n-am fugit niciodată de ele, pentru că eu le simțeam, când eram copil, le simțeam ca niște prieteni care sunt așa ca niște entități care vin în mine și mă vizitează. Eu, în mintea mea de copil, astea erau emoțiile, știi? Și atunci îmi plăcea că prietenii mei mă vizitează. Nu era nicio problemă, chiar că în corp simțeam lucruri și poate plângeam și erau emoții dificile, dar în același timp tot erau plăcute, chiar și ele dificile. Ceva îmi plăcea acolo, ceva era bine. Și, dar era haos. În perioada aceea era haos emoțional în mine și mai târziu în viață am învățat să, bine, sunteți prieteni, dar să stați puțin mai aliniați, puțin mai, știi? Deci nu mă elimin, dar vă mai aliniez un pic ca să nu mai fie atâta haos emoțional în mine, știi? Da. Și am învățat treptat să fac treaba asta. Desigur, nu merge întotdeauna, trebuie să rămân destul de conștientă, dar cu cât am avansat, tocmai uite ce ziceam mai devreme de partea de integrare. Acum, în ziua de astăzi, nu mai mi este atât de greu cum era atunci când eram adolescentă și așa mai departe. Atunci era mai dificil. Dar acum, pentru că am tot făcut și am tot repetat treaba asta, să aliniez aceste emoții, acum mi este mult mai ușor. Dar eu în continuare sunt foarte mult în contact cu ele. N-am avut niciodată treaba asta să mă distrag de la emoțiile mele. N-am avut această frică să stau cu emoțiile mele, că frica nu își făcea sensul, având în vedere că eu eram obișnuită cu ele. Știi ce zic? Da. Am trăit toată viața cu ele și mi-au plăcut foarte mult. Da, și cam asta e relația mea directă cu emoțiile. Și tot cam așa s-a născut și proiectul Educație Emoțională, pentru că mi-am dat seama că alți oameni nu sunt ca mine, mi-am dat seama că alți oameni fug de emoțiile lor și se distrag cu telefonul, cu prietenii, cu jocuri pe calculator, fel de distrageri, știi? Și mi-am dat seama cât de important este ca și ei să fie în contact cu emoțiile lor și mi-am dat seama că eu nu pot să-i învăț, că eu nu sunt psihoterapeut și eu n-am cum să fac asta, dar în schimb am posibilitatea să creez un spațiu în care alți oameni să-i ajute. Și asta este contribuția mea. Și este una uriașă, aș zice eu. Pentru că eu, adică din ce și sunt în contact cu lumea asta în care activăm amândouă, nu am mai văzut până acum o conferință așa mare care să fie axată strict pe emoții, așa că felicitările mele, știi, și chiar adică să te bucuri cum cu siguranță ai făcut-o, știi că ai realizat asta. Și ascultându-te vorbind, chiar ieri văzusem sau alaltă ieri pe Instagram, prin toate imaginile care se desfășoară, rulează, că următoarea etapă a vindecării este tocmai să-i susții pe alții să facă și ei ceea ce tu ai reușit să faci, știi? Și cu asta am simțit nevoia să adun și să aduc aici, că noi când trăim așa în spațiul nostru, în bula noastră, știi, și nu mai scoatem capul de acolo, cum am trăit și eu experiența asta de foarte mulți ani și în foarte multe contexte, eu credeam că toată lumea știe ce știu eu. Sau toată lumea e în contact cu emoțiile și are o legătură specială și aparte și se înțelege bine cu ele și știe să le gestioneze, știe să vorbească cu ele, știi, și să se înțeleagă. Însă, de fapt, realitatea este cu totul altfel, exact cum foarte bine ai observat și ai făcut și tu și, uite, încă o dată, ai luat inițiativă și n-ai mai stat, știi, n-ai mai așteptat să cine știe ce, știi? Da, ai trecut exact. direct la acțiune. Și
într-adevăr, exact cum spuneai tu, cred că una dintre problemele cele mai mari este tocmai fuga asta de emoții, pentru că ne sperie, ne panicăm, aoleu ce se întâmple, aoleu și toate scenariile pe care ni le facem, care nu se pupă deloc cu realitatea, adică mai tare ne speriem în minte, în capul nostru, decât ceea ce se întâmplă în realitate în contact cu emoția respectivă. Și spuneai tu că ai reușit să faci ordine, să aliniezi, să zic așa, cum ai zis tu, aceste emoții în așa fel încât să alchimizezi, să transformi acel haos emoțional. Ce te-a ajutat sau ce te ajută în continuare, știi, lăsând ca o bună practică aici pentru oameni să faci? E destul de greu să răspund la întrebarea asta, pentru că atunci când am făcut-o, nu am făcut-o conștient. Da, era doar o necesitate, pentru că era foarte mult tumult interior din cauza că era haos emoțional și a fost o necesitate, dar nu eram ca în ziua de astăzi să fiu foarte conștientă de acțiunile mele și mi-e foarte greu să zic ce anume am făcut. Și în ziua de astăzi este simplu pentru că tocmai că este un mușchi exersat și acum îmi vine natural. Și nici în ziua de astăzi n-aș ști să zic ce fac mai exact în privința asta. E ok. Eu cred că ce intuiesc eu, dar e intuiția mea și s-ar putea să fie mai degrabă vorba despre mine sau de ce împărtășim amândouă, este prin faptul că îți dai voie să fii cu ele, exact cum spuneai tu, și să fii în contact cu ele și să ai răbdare cu ele și să le observi. Asta cred că e un punct bun de pornire și de plecare pentru toată lumea care are nevoie, știi, să aibă curajul și să se reîntoarcă la emoții. Și ieri când m-am întors acasă, am avut curs la Constanța și pe drum, întorcându-mă acasă și acasă când am ajuns, era foarte vie o perioadă din viața mea de la începutul soloprenoriatului, când a coincis cu mai multe evenimente, printre care și reconectarea cu emoțiile. Și atât de vie a fost amintirea asta ieri, parcă era o pregătire pentru live-ul de astăzi. Și simțeam așa, știi, că forțată de conjuncturi tot interioare, că noi credem că sunt exterioare, dar de fapt sunt tot interioare. Am fost așa nevoită să reintru în contact cu emoțiile, pentru că mi-am și dorit că le abandonasem, le lăsasem de izbeliște. Și asta e un alt subiect, neglijența emoțională, care vine cu asta. Da, mi-a rămas puțin gândul acolo, dar ne întoarcem așa puțin în discuție. Și uite, dacă ar fi să fac un pic legătura cu autenticitate, că ăsta este cuvântul de bază și mai mult decât atât este unul dintre subiectele și valorile mele personale. Aș vrea și întreb pe fiecare invitat care ajung în acest spațiu, aș vrea să te întreb și pe tine ce înseamnă pentru tine autenticitate. Cred că pentru mine aș putea zice că există mai multe etape ale autenticității și prima etapă este să ne dăm seama cine suntem noi. Că fără să știu cine sunt eu, n-am cum să știu cum să fiu autentic. Exact. Da? Și trebuie să mă cunosc foarte bine pe mine, ca apoi să exprim acest adevăr personal în lumea asta. Deci prima etapă este să stau cu mine și să cunosc cât mai multe laturi din mine. Și apoi să exprim lucrurile din acest adevăr. Dar oamenii cred că autenticitatea înseamnă mă por cum simt. Da. Fac ce sunt eu. Și dacă toată lumea ar fi autentică, ar fi haos în lumea asta. De fapt, este fix invers. De fapt, ar fi foarte multă liniște și pace în lumea asta dacă toată lumea ar fi autentică.
dacă ne ascunde adevărul nostru interior, Mhm. dacă am avea grijă de ceilalți, pentru că și grija față de ceilalți este foarte autentică dacă vine din acel adevăr. Da. Totul ce vine din acel adevăr este autentic, pentru că adevărul este adevăr, adică n-ai cum să... Adevărul este adevăr, iar adevărul naște autenticitate. Dar în momentul în care noi nu ne cunoaștem, o să acționăm dintr-un spațiu fals, dintr-un spațiu de neadevăr. Și atunci nu mai, autenticitatea nu are cum să existe într-un spațiu fals. Devine o contradicție. Da, este. Mhm. Este exact cum ai spus tu, este o contradicție. Încercam să îmi imaginam, de fapt, știi ce spuneai legat de lucrul ăsta și încercam să văd dacă, știi, se poate și, știi, cumva cred că cineva reușește să facă lucrurile astea, însă nu ăsta este scopul principal, știi, să ne focusăm pe asta, pentru că, într-adevăr, ne dăm seama, știi, atunci când ceva nu este uh, autentic. Mi-a plăcut foarte mult cum ai spus, știi, și cum ai lăsat așa ca punct de pornire, știi, pentru toată lumea care își dorește să practice autenticitatea și care rezonează cu tine, știi că, na, fiecare rezonează cu anumite persoane, nu rezonăm cu toți între noi. Și ce mi-a mai plăcut foarte tare este fix ce ai spus, că adevărul naște autenticitate. Cum simți tu lucrul respectiv sau cum te face să te simți acest lucru? Uh, Adevărul este că mă face să mă simt destul de tristă, pentru că observ în lumea asta că oamenii nu încearcă să se descopere pe sine. Asta nu este un lucru principal. Lucrurile principale sunt lucrurile uzuale, viața asta, muncă, copii și așa mai departe, dar nu și noi. Nu cine suntem noi cu adevărat. Și mă întristează foarte mult, pentru că este un lucru foarte important. Pentru că după aia și celelalte lucruri din viața cotidiană, muncă, copii și așa mai departe, și asta vor curge diferit atunci când Exact. noi putem să fim noi înșine. Și, practic, asta este viața noastră. Este viața noastră și noi trebuie să o trăim, să fim prezenți în propria noastră viață. Și fără această cunoaștere interioară, nu avem prezență cu adevărat în viața noastră. Pentru că suntem foarte mult în exterior, la lucrurile care ni se întâmplă în exterior. Și asta pe mine mă întristează foarte mult. Mhm, mhm. Și da, este supărător, mai ales pentru o fire așa empatică, știi, care simte și își dă seama de anumite aspecte. Ascultându-te vorbind și îți mulțumesc pentru împărtășirea asta sinceră și autentică și vulnerabilă, știi, care este un exemplu pentru noi toți ca să putem să facem asta și că, uite, ai creat în acest spațiu, acest moment, am creat, de fapt, împreună acest moment de vulnerabilitate și îl lăsăm pentru toată lumea care simte, știi, și are nevoie, pentru că asta exact ajută la ce spuneai mai devreme, știi? Un Mhm. alt aspect pe care vreau să-l las aici este că tocmai asta e viața noastră. Ce mai mi-aduc eu aminte din toată călătoria asta personală pe care am avut-o și continui să o am până când voi trăi, este că mulți ani eu nu mi-am dat seama care e viața mea, știi? De asta sunt astăzi aici. Știi? Pentru că nu s-a simțit ca fiind viața mea. S-a simțit ca fiind viața părinților sau viața, știi, altor persoane pe care le-am copiat sau le-am împrumutat sau, știi, și așa mai departe și noi nu ne dăm seama, știi, de complexitatea lucrurilor și de foarte multe ori sunt foarte multe persoane care fix lucrul ăsta îl simt, știi, că nu-și trăiesc viața lor, nu-și dau seama că este viața lor Nu. și n-au ajuns în punctul ăla de cotitură sau în punctul ăla în care cu adevărat să facă ceva și să zică stai puțin, că asta e viața mea, eu am dreptul să o trăiesc, să fiu în aliniere cu mine, știi, și să trec prin toate lucrurile bune și rele. Și la fel ca și pe tine, și pe mine m-a întristat și mă întristează în continuare când observ anumite lucruri, știi? Însă încerc să fac pace cu ele mai mult decât atât în sensul că să le las
lor, că este experiența lor, știi, și să văd ce mă supără pe mine, la mine și dacă e de mine, ca să nu mă mai încarc eu foarte tare și foarte mult. Da. Aș vrea să te întreb dacă, și chiar sunt curioasă dacă au fost momente în care, sau sunt momente în care tu nu te simți autentică și cum gestionezi astfel de momente. Păi, da, categoric sunt momente, că autenticitatea e foarte greu de menținut. Da. Și sunt multe momente în care nu mă simt autentică și cred că cel mai des este tocmai din valul emoțional, dar specific. De exemplu, frica. Din frică pot să acționez foarte neautentic. Că mi este frică și vreau să evit sistemul meu de supraviețuire. Deci fă orice ai nevoie să faci, să supraviețuiești. Și atunci nu mai sunt eu însămi. Nu mai acționez matur, conștient și asumat. Încep să o iau pe alte căi. Și da, și mai știu că mi-ai pus o întrebare, ai pus o întrebare. Cum gestionezi? Cum gestionez? Păi, atunci, în moment, nu am cum să gestionez, pentru că nu conștientizez ce fac. Pot să-mi dau seama doar după. Și după, de obicei, reflectez destul de mult la ce fac, ce zic, cum zic. Țin un jurnal și scriu acolo, să văd și evoluția, cum merg lucrurile. Și cam așa. Deci ce aud ca bună practică și ce te ajută pe tine este să reflectezi și să-ți contorizezi, să-ți documentezi procesul prin jurnalizare, în așa fel încât să, practic, să sedimentezi această bună practică în tine, care te ajută ca data viitoare să fii mult mai conștientă. Și mulți rezonează cu asta, că cu toții, cred. Adică eu una cel puțin fac și eu același lucru și știu cât de tare mă ajută. Dacă au fost în viața asta momente care te-au provocat foarte, foarte tare și cum ai reușit să treci prin aceste momente? Păi, cred că cele mai provocatoare au fost momentele de furie pe care le-am avut, în care furia era la nivele foarte înalte și nu știam cum să gestionez treaba asta, pentru că oricât de prietena și eu cu emoțiile mele, totuși trebuie gestionate ca să nu-i rănesc pe oamenii din jurul meu, pentru că, mai ales în furie, este foarte ușor să-i rănim pe ceilalți dacă nu rămânem prezenți și conștienți de ce facem. Și acestea au fost momentele cele mai dificile. Și atunci nu reușeam să gestionez treaba asta, dar în timp am învățat din ce în ce mai mult cum să gestionez treaba asta și cel mai important pentru mine ce m-a ajutat nu a fost gestionarea în timpul momentului, ci înainte. Să mă documentez, să înțeleg, tocmai să reflectez ce s-a întâmplat și toată treaba asta. Atunci când eram calmă și nu eram în starea de furie, atunci lucrul cu treaba asta a fost cel mai important pentru mine, nu în timpul ce eram furioasă. Atunci nu se mai putea face nimic. Atunci puteam doar să aplic lucrurile care le reflectasem și le pusesem în mine. Dar nu se mai putea face ceva extra. Dar extra se putea face în momentele de calm, de liniște interioară, atunci lecțiile veneau mult mai ușor. Deci să ne dăm voie să simțim furia, însă să fim pe cât se poate într-un mediu, să zic, în care ne simțim confortabil și în siguranță făcând asta și fără prea mulți oameni în jur, asta în fază incipientă când nu știm cum să gestionăm furia. Și mai mult decât atât, după ce trece, după ce lăsăm emoția să curgă, să fie fluidă în corpul nostru, să reflectăm, să vedem ce mesaj are furia să ne spună, pentru că ele, cum știm cu toții, sunt mesageri care vin să ne învețe foarte multe lucruri. Dar noi, pentru că nu le lăsăm și nu suntem în contact cu ele, poate că nu ne dăm voie să învățăm adevăratul mesaj și să-l ascultăm adevăratul mesaj pe care o emoție are să ne-o spună.
îmi treceau mai multe prin cap și cred că ăsta e un moment bun și oportun să spun că, mai ales că vorbim despre furie și că am vorbit și despre frică, că mâine seară la ora 7 este ediția numărul 3, Emoții în dialog, chiar pe tema frică, furie, rușine, în care Roxana este gazdă, eu sunt facilitator și avem și 3 invitați din domeniul psihoterapiei care ne vorbesc fiecare despre câte o emoție și eu una de-abia aștept să fie acest moment, să vedem cum se așează. Și mă întorc la furia noastră, cea de toate zilele, să zic așa, și aș vrea să te întreb cum te-a schimbat pe tine să fii în contact cu furia. Păi, aș putea zice că din toată treaba asta cu felul în care am învățat să gestionez furia și nu doar la mine, adică și observând la alți oameni, pentru că și asta m-a ajutat foarte mult să-mi dau, pentru că eram în starea de calm și îmi dădeam seama ce ar fi putut ei să facă mai bine în situația respectivă și apoi eu să-mi iau lecții pe care și eu să le aplic la rândul meu când eram în situația respectivă. Și da, deci treaba asta, foarte multă observare, foarte multă să stai cu tine, să reflectezi, să-ți dai seama ce se întâmplă, cum se întâmplă, cum pot să fac mai bine. Asta este foarte important, să ne dăm seama tot timpul ce aș fi putut să fac mai bine, ce aș fi putut să fac diferit și în mod constant, pentru că chiar dacă ne dăm seama odată ce aș fi putut să fac mai bine, tot timpul se poate mai bine, tot timpul se poate mai diferit și cu atât mai mult cu cât reflectăm, putem să integrăm lucrurile astea, pentru că doar să ne dăm seama de ele nu este suficient. Nu este absolut deloc. Exact. Și mi-a plăcut foarte tare cum ai început, cum ai spus. Din nou, vezi, când trăiești în bula ta, crezi că ești singurul care știe sau cunoaște. O să mai scot capul din bulă. Chiar dacă sunt în domeniul ăsta, asta nu înseamnă că n-am și eu bulele mele, să zic așa. Exact lucrul ăsta pe care l-ai spus fix la început, și anume că în momentul când ești în starea de calmitate, de liniște și de relaxare și vezi pe altcineva că este în furie, tu poți, exact cum spuneai, să vezi foarte bine ce ar fi putut să facă mai bine în situația respectivă. Și asta mă duce cu gândul, bineînțeles, în foarte multe arii și în foarte multe direcții, că se răspândește. Însă, în primul rând și de toate, este o ocazie foarte bună și o metodă, exact cum ai zis tu, să învățăm pe calea cea mai lină și cea mai fluidă și mai ușoară de cum să punem în aplicare data viitoare când ni se întâmplă nouă asta. Și de ce să nu învățăm lin și ușor? De ce trebuie, știi, ca de fiecare dată să ajungem în tot felul de situații și de conjuncturi, să ne enervăm, știi? Exact. Este de reflectat la asta și uite, mulțumesc eu, știi că ai lăsat asta în spațiul ăsta, mă bucură pe mine. Neuronal se duce așa în toate părțile. Și aș vrea să mai adaug o chestie aici. Că uite că noi de obicei când suntem în starea de furie, practic sistemul nostru interior este foarte alert. Da? E foarte mult în supraviețuire. Pentru că noi am intrat în stare de furie pentru că ceva ne-a alertat că nu este în regulă. Da? Exact. Cum am putea, într-o stare de alertă, pe lângă faptul că suntem agitați, să mai și învățăm ceva? Da. Că nu este suficient trăirea interioară intensă pe care o simțim. Practic, acel copil interior va refuza să învețe orice în acel moment. Exact. Dar omul matur care există în noi, când suntem liniștiți, are capacitatea de a învăța lucruri noi. Facă, exact asta. Exact, da. Și atunci este important să ne alegem momentul. Pentru că mulți oameni cred că furia este gestionată atunci când se întâmplă. Ceea ce este complet fals. Este gestionată înainte și după ce se întâmplă. Exact.
exact. Și uite, asta e o informație și o bună practică, știi, necesară să fie repetată și conștientizată și răsconștientizată și promovată și răspromovată până când lumea să înțeleagă și să priceapă, pentru că exact cum am tot spus în social media și o să continui să o spun, raportându-mă la greșeală și învățare, eu am recunoscut și o să recunosc de fiecare dată cât de greșit am învățat foarte multe lucruri și n-a fost vina nimănui, știi, că dacă e să stau să mă duc pe direcția asta de a cui a fost vina, păi pot să ajung la Adam și Eva, știi, la atât de departe. Însă, cred că cel mai important e tocmai asta e să, cel puțin în experiența mea, să-mi dau voie, știi, să pun în aplicare ceea ce corpul meu, sufletul, inima, mintea, tot mezamplasul ăsta care mă formează pe mine și mă face să fiu cine și cum sunt eu, știi, să pun în aplicare tot ce am învățat. Și exact cum ai spus și tu, asta este de fapt adevărata logică, adevărata îmi scapă cuvântul, adevăratul sens, de fapt, al cum să înveți despre o emoție, știi? Uite, chiar n-ar strica un ghid de ăsta foarte funny făcut de cum să învățăm despre emoții și să le gestionăm și ce să facem cu ele. Da, exact. Bun, ia uite că trece timpul, sunt conștientă și de el și așa în ultimele noastre 4 minute pentru cei care rezonează cu tine, uite, știi, și care empatizează cu tine și se regăsesc în povestea ta și, uite, pentru soloprenorii care de-abia sunt la început de drum, știi, și vor să organizeze un eveniment sau să-și pună o idee în aplicare sau să creeze ceva, din ce spectru dorești tu să împărtășești, ce mesaj autentic le-ai lăsa? Ce le-ai spune? Păi, uite că ai menționat de treaba asta cu organizarea de evenimente. Am observat că mulți oameni au această dorință de a face lucruri, nu neapărat evenimente, dar lucruri care pentru ei se simt și nu au curajul să ia acțiune. Rămân la stadiul de idee și se blochează acolo. Și asta simt că este un mesaj foarte important să nu ne mai fie frică să luăm acțiune. Să nu ne mai fie frică de ce o să se întâmple, cum o să gestionezi. Adică intri în acțiune și atunci dă seama ce este de făcut. Da, asta simt că este, poate n-are neapărat legătură cu autenticitatea, dar oricum are, pentru că dacă dorința respectivă s-a născut în noi, există un motiv pentru care e acolo. Există un motiv și, indiferent dacă urmăm succesul sau nu, important este că succesul o să fie oricum, pentru că noi o să învățăm ceva din treaba asta. Este indiferent dacă rezultatul în lumea concretă este pozitiv, să zicem așa, pentru că chiar și eșecul este un succes. Este un succes enorm, pentru că, Doamne, am învățat atât de multe din acel eșec sau din acel succes efectiv. Da. Știi ce zic? Dintr-un da, timp și scurt. ce i-aș încuraja pe oameni ar fi să ia acțiune și să nu le mai fie frică. Chiar dacă le este frică, să treacă la acțiune, ca să fie așa mesajul empowering și sănătos. Și mulțumesc pentru asta. Încurajez și sprijin și susțin mesajul tău. Și spuneai mai devreme că nu știi dacă are legătură cu autenticitatea, însă în aceeași măsură simți că are. Îți confirm și adică susțin că are, pentru că de fapt intri în spațiul respectiv al acțiunii, al ideii și vezi ce este real și adevărat. Și asta este autenticitate. Exact, da. Despre asta e vorba. Și vezi, te confrunți cu realitatea, că o altă definiție, să zicem, autenticității, să fii autentic, este să fii real, să fii pe bune, să fii adevărat, așa cum ești. Și intrând în spațiul respectiv, o să-ți dai seama, stai puțin, că eu credeam despre mine că sunt mai organizată, dar de fapt stai că, uite, realitatea mi-o arată că nu e așa, sau credeam despre mine că sunt super creativ, stai puțin, că uite, nu e chiar așa. Și este un spațiu foarte bun de reglare și coreglare. Exact. Yeah. Bun, Roxana,
Sana, mulțumesc tare mult că ai venit alături de noi astăzi și ți-ai împărtășit lecțiile și bunele practici pe care le-ai lăsat cu noi aici și eu mă bucur foarte mult, adică este ca și cum am avut și am, de fapt, un aliat în această călătorie emoțională și simt așa că mă pot odihni. Știi, mă pot odihni și eu, că știu că mai este cineva care promovează același mesaj și susține și întărește. Și mulțumesc pentru asta și mulțumesc și pentru toate lucrurile și proiectele pe care le faci, care să susțină educația emoțională. Mulțumesc și foarte mult pentru invitație. Mi-a făcut foarte mare plăcere această discuție, chiar felul lin în care a curs mi-a plăcut foarte mult. Și îți mulțumesc, Adela. Mare drag! Noi două ne vedem mâine seară și pentru ascultătorii noștri vă mulțumesc tare mult și vouă că ați fost alături de noi astăzi. Vă recomand să reluați discuția și să o ascultați așa cu seninătate, cu serenitate, să zic, și acolo unde simțiți să puneți pauză, faceți lucrul acesta, să vă notați bune practici și să vă dați voie să procesați emoțional ceea ce aveți de procesat și să învățați, bineînțeles. Și vă invităm și pe voi în spațiul de mâine seară al webinarului. O să punem și linkul în comentariul acestui live, care va rămâne disponibil pe Instagram și va fi de asemenea urcat și pe YouTube. Și ne vedem săptămâna viitoare cu un nou invitat în Dincolo de Aparența Autentic. Până atunci, weekend frumos! Weekend frumos! Pa, pa!